Știu, lasă-mă să te întreb. Păi tine, ce ți-am văzut de tot? Tăcere. E păcat să mie domnul secretar. Lasă-mă să te întreb. Te las. Care va să zică dumneata înaintea după conversantă de băutul și place cere până de la prevenitul neapăsul grav. Eu să trăiți în mână, domnul secretar. Eu să primești în mână, să nu fie cum este vreo pâine. Deci, puteți de la supraveghetească băia, care m-a fost omul de la Țeandără, pentru că să nu știu ce cineva de mă să zice. Licența o plătește domnitică. Domnitică? Să-ți ia de aplicare. Tăcere. Nimeni n-are o voie să vorbească până să mă întreb eu. Dacă zice dumneavoastră că domnitică în zonă de tot, pot să nu vă spuneți să dumneavoastră. Nu e vorba de asta. Spune cum s-au petrecut lucrurile ce reclam de la prevenit. Eu să trăiți mă exampanul în ora mea care m-a întâlnit dumneavoastră și să se chematică până care vrei să mă suspiciat de la domnule să vă găsi în găsă. Că chiar sunt domnită zicea să ne îngrijim. Pe cine se îngrijim? Plătirul că zicea... Cine zicea? Domn Toma se sparge. Ce? Cine se sparge? Nu știu, domnul secretar. Femeie, ce tot vârâ? Răspunde la calomire la ce te întreb eu. Ce reclam de la prevenit? Onoarea mea, domnul secretar, care m-a vrea dumneavoastră face pagul și dreptul să fie că nu vreau să se dă. Când te primești în mană și e păcat, vine dumneavoastră, pușcă și dă și face tot. Și pe urmă, dacă am să chem partiță și dumneavoastră, nu știu cum mă primește, de chinor, și vrea să trăiască și ceartă, că dumneavoastră s-a făcut prea. Ce s-a făcut prea? Nu te cunoaște, că eu vreau să spune. Cine? Dumneavoastră. Bine. Ei, ce vrei? Onoarea mea, știi kinematică europeană. Bine, și taci. Care e bine, dumneavoastră? Taci. Da. Taci odată. Am lăcut. Triangulul grav. Ce-i dumneata la pretențiile reclamate? Eu, domnule secretar, dumneavoastră, pastor, chiar e nici mă fără, că dumneavoastră n-are niciodată o politică nu te-ar de musterii. Eu zic dacă domnul secretar. Cine-i domnitică? Domnul secretar, uite-te așa cum e vrea. Taci. Nu te întreb pe dumneata. Cine-i domnitică? Domnitică? Nu cunoaște domnitică? Al dracului domnitică. Vorbește serios, cine-i domnitică? Care va să zică domnitică de la succesie? Ce dumneata a făcut acum vine vorba noastră? Ce are a face domnitică? Dar mi-a să licența să fie al drac. Taci. Nu te întreb pe dumneata. Cine-i domnitică? Domnitică? De la Prințexie, nu? De la Prințexie, nu? Ce dumneata a făcut acum vine vorba noastră? Vorbește serios. Ce are a face domnitică? Dacă i-a găsit licența, să fie al drac. Taci. Nu e vorba de licență, e vorba de cronismatică. A fost să te zică, domnule secretar, era pe mai bine. Cine l-a împins? Ea care a zis că dacă cheamă patistul, eu nu vreau să fiu comercial. Comercial de fii de fruștu? Te invit să fii cuvincioasă aici. Aici nu-i permis să dai cu tifla. Bravo, domnule secretar. Ai văzut și dumneata, a făcut că ce doamna că e bine aici. Nu-ți permis să fii cuvincioasă aici. Nu-ți permis să dai cu tifla. Bravo, domnule secretar, să spui pe cuvântul mucește. Ce comerț? Am văzut, dacă faci un domnule secretar, dacă am văzut că mă omoară concurența clienților, am deschis totul la comisie la Da, de noroc cum a venit vorba. nu mai să sterică. Stefan. Nu mă sperii, n-ai să faci un politică, nu? Da, după aia se căciulă, aia a fost la politică, nu înțelege din aici, Bine, toate bune, dar de ce privea la judecătorie? Dar nu am ce până să ne judecători. Destul. Condamn pe prevenitul neamțului gravul la 7 lei de stăpâire civilă și 2 lei cheltuieli de judecată. Dar, domnule secretar, onoarea mea